Chindia a plecat spre Sint Martin de joi, dar va nota la Alba Iulia. Meciul cu Luceafărul e programat sâmbătă de la ora 11. În lotul care face deplasarea în nord-vestul țării se află și mijlocașul Cosmin Anton, revenit după o perioadă petrecută în Anglia. Antrenorul Chindiei, Nicu Croitoru, se așteaptă la un meci greu. Eu zic că este un meci dificil, ca de altfel toate partidele din campionat, nu? Pentru că uitați-vă și Berceniu, chiar dacă a pierdut toate jocurile, except în jocul de la Pâncota, pierde foarte greu. Reșița, ați văzut, la fel, rezultate strânse. Deci nu, dacă nu tratăm jocul cu toată seriozitatea, sigur că poate fi un joc foarte greu. Însă, eu cred că ne-am pregătit bine pentru jocul ăsta. Întâlnim un adversar care, cel puțin pe teren propriu, a avut o serie de rezultate negative. Sunt convins că va fi foarte motivat, nu își pot permite să piardă puncte în continuare și probabil că asta va spori dificultatea jocului. Chindia va juca în 16-mile de final ale Cupei României la Mioveni cu Poli Timișoara pe 26 octombrie. Varianta Mioveni a fost aleasă din rațiuni financiare. Ne-am fi dorit un adversar de Liga 1 și ne l-am fi dorit aici la Târgoviște, pentru că sunt convins că foarte multă lume ar fi venit la stadion. Pe de altă parte, consideram că ar fi și o răsplată pentru suporterii noștri care meci de meci au venit în număr mare la partidele disputate pe teren propriu. Din păcate, nu s-a putut, așa că vom disputa partida la Mioveni.